Ritualul de la care Pepe nu se abate niciodată. Și-a convins soția și fiicele, mă asigur că prind și ele câte ceva de la mine. Pepe duce un stil de viață echilibrat, deși are o agendă încărcată de evenimente și proiecte profesionale. Mai mult, are un obicei pe care îl respectă riguros, iar artistul și-a convins și soția, dar și pe fiicele sale să-i urmeze exemplul. Iată despre ce este vorba. Pepe este unul dintre cei mai apreciați și îndrăgiți oameni de show și artiști de la noi. Chiar dacă are o agendă încărcată cu de toate, prezentatorul de la Nu te supăra, frate, marca Antena 1, nu uită să petreacă timp cu familia lui, sub orice formă. De curând, Pepe a fost surprins alături de soția sa, Yasmin Odi, dar și de fiicele lui din căsnicia anterioară, Rosa Alexandra și Maria, într-o sesiune de alergare prin pădurea Băneasa, care se află la 13 km față de centrul capitalei. Îmbrăcați corespunzător în echipamente sportive, la care au accesorizat veste și căciulii potrivite pentru sezonul rece, întreaga familie s-a bucurat de antrenamentul din aer liber. După ce au terminat cu activitatea fizică, cu toții s-au urcat în mașină și, astfel, și-au continuat treburile lor de zi cu zi, potrivit jurnaliștilor de la Click. Fetele sunt și ele obișnuite să facă sport de când sunt mici. Eu am momente când ies să-mi fac singure la antrenamentul, dar am și momente când fac activitatea cu ele, ca să mă asigur că prind și ele câte ceva de la mine. Nu uitați să vă abonați la canal. Vă mulțumim pentru vizionare. Este foarte importantă mișcarea, li se oxigenează mai bine creierul. Sportul este deosebit de important pentru starea generală de sănătate. Maria și Rosa fac și handbal acum, amândouă sunt la club. Maria a făcut o perioadă tenis, dar nu a mai vrut, s-a plictisit. Eu nu sunt atent la ce mănânc de toate, tot timpul, nu am niciun fel de problemă cu alimentația. Nu am ținut cont niciodată la mâncare, îmi place să mănânc, să beau, să mă distrez. Singurul lucru este că trebuie să-mi fac timp mai des pentru sport, în funcție de timpul pe care îl am. Azi am fost la sală, acum câteva zile am ieșit la alergare, dar am avut o perioadă de 2-3 săptămâni în care nu am fost deloc. Sunt săptămâni când am timp dimineața, acum, de când am început filmările după amiază e clar că numai dimineață pot să fac sport. De multe ori când plec pe la concerte, dacă mai am timp mai fac sport pe la sălile de sport din hoteluri, încerc cumva să fur câte un antrenament 2 pe săptămână în funcție de timp. Acum am programul puțin mai dificil, nu mai am timpul de dinainte, dar îmi fac. Sportul le ajută și pe fete. Oricât de stresat ai fi după școală, după teme, îți prinde bine. Și dacă te plimbi să faci sport, gimnastică, e sănătate curată, a povestit Pepe. Ăla mic face gălăgie prin casă. O să-l duc și pe el la ce vrea el, la toate sporturile, după ce începe să meargă o să încep activitatea sportivă cu el, la toate sporturile o să îl dau, a mai adăugat cântărețul pentru sursa citată anterior.